Salutare toată lumea și bine m-am găsit la un nou episod de Minecraft cu fratele meu. Salut! Și azi o să-l trimit pe Den să taie lemne. Uite și taie lemne și eu o să mă duc la minerit. Albert, n-am topor. Las că-ți dau eu. Ai lemn? Stai, bă, că am uitat că mi-am pus ITBNCS. Ai lemn? N-am, Den. n-am. Am un cărbun. Nici în chest nu e, mă. Nu. Fierar. Măcar e cablu în chest. Fierar. Băi, Să al mă duc să meu. iau niște lemne. Nu El contează. Nu contează. Hai, mă, că Trebuie să iau un ăsta. un lemn? Da. Ai zis că mă trimis pe mine. Păi trebuie ca să fac bețe. Un lemn? Păm. Da. Am uitat că am lemn. Aveam 9. Mă uitam după ce... Bine că aveai. Vrei... Vrei, Den? Ce? Topor? Topor? Da. Dispar cărbune. Lasă, treci încoace. Stai acolo. Ia. Hai. Hai să iei toporul. Unde l-ai urcat în casă? Le-ai luat. Închide ușile. Mă duc la mineret. Eu mă duc la lemn. Bine. Să-mi pun târnac. Bă. Să-mi pun târnacopul. Sabia mi s-a cam dus. Ghinion. Cium. Alberte, Oh. vrei să bei pentru ceva? Pentru ce? Poți să tai lemn din pot? Nu. Sau scările? Nu. Mă duc să tai lemn. Îl arunc pe ăsta negru în apă și iau de la albu. Nu. De la negru ne trebuie. Mama, am văzut o pădure, cred că nu o să mai mă vezi. Mă duc Știu la și o eu pădure. pădure. Tantram. Du-te și poate iei și puieți. Păi eu iau lemn. Căutare de lemn. Oh, granit. O mai trebuie să merg mult în jos. Un copac tăiat. Mă duc la alt copac. Deja mai am jumate din târnacop. Și n-am început de mult. Oh my god. Ce Dumnezeu sunt? E gravel. Cic. Ce, Alberte, nu vezi nimic? Dum. Dum. Bă, frate, gravelul vieții. În sfârșit, dau și eu de stone. Da, aici iar de gravel. Tic. Poate am scăpat de gravel. Mă duc în jos să sap. Alberte, mă duc într-o campare cu cord. Du-te. Bă, am văzut o oaie. Omoară. Că trebuie lâna. Paolo, ne trebuie 2 luni. Am găsit o oaie gri. Cu lână gri. Omoară. Moartă. Stai că fuge. Hop, să nu intră. Oaie, nu intră în apă. Oaie, nu intră în apă. Gata. Am luat-o. Câtă lână ai? Una. Mi-a dat una. Ne mai trebuie una, Den. 2. Una. Ca să ne facem 4. Una, că una am eu. 1 plus 1, cât face? 2. Ne mai trebuie una. Păi vezi? Deci să găsim una. Băi. Să găsim, că mie mi s-a dus târnacopul. Am uitat că Mai bine să găsim peșteră decât oi. Sau mai bine să găsim oi. Sau mai bine să găsim diamante și irând. Diamond și iron și gold. Gata, mi s-a dus târnacopul. Și gold. Goldul nu e prea bun. Da. Mamă, am 2 stecuri și 1. Cred că iau. Cât lemn crezi că iei? Bine, brea. Și eu am un stec. De la nefolositorul. Irând. Am trecut pe lângă Irând. Cât? Păi am trecut pe lângă el, mă. Uite, mă, că mai am un târnacop. Ce noroc. Ești boss. Sunt boss. Boss. Chetar. Boss chetar. Ce înseamnă chetar? Ceva.
Hai, Irantule, mai repede. Bă. Cât e? Am 5 Irant. Bac. 6 Irant. Mă scuzați. Bă, Ne scuzăm. mersi. Bun, acum dau de dirt. Ce poate fi mai bun de atât? Uita că am pus să pur. Bă, mai fost de ile, mi s-a căzut în copac. Bă, uite, am văzut acacia. Ia ai văzut. Acacia. Pe unde ești? Eu? Uh-huh. La o pește. Nu la o pește, sunt la lemn. Ia uite, bă, cât Buiet! granit. 3 buieți am. A, păi nu dă-ia, mă. De lemn negru. De păr. De spruce wood. Frus. Da. Frus. O, lapis lazuli! Ia să văd. Uite. Mai luăm mereu multe. Le păstrăm? Am nevoie de Le tot. păstrăm, băi, Alberte? Dar tu ce crezi? Nu le folosim. Am nevoie de târnacop de iron. Am găsit o porc. Vino după mine să Bă, mă lași? Nu mi-a dat nicio carne. Urâtul de porc. E urât că am ajuns eu la rocă de bază. Ai spart foarte mult adânc. Ai spart Bă, adânc. frate, și niciun diamond. Ai săpat adânc. Aoleu, cât am săpat. Adânc. Mai ia și durerea de cap. Cât ai săpat? Uh-huh. Unde ai săpat? Hai, măi, Den, după mine. E pe lângă grădina de... Vergan. Da, Ne. da. Singur și eu. Păi normal că trebuie să intri. Uite aici, la tât. Aici la tâtul ăsta. Nu, mă, nu e acolo, mă. Cine a făcut? E o gaură. O gaură. E o gaură undeva, da. Mică. Da. Hai, mai găsit-o. Am găsit-o, am găsit. Aceasta. Aceasta. Aia. Și vezi că jos sunt eu. Jos de tot. Da. De lava. De storțe. N-am găsit lavă. Da, unde storțele? Că lavă n-am Te-am găsit. văzut, te-am văzut. Mai văzut? Mai văzut? Te-am văzut, te-am văzut. E bine măcar că am găsit lapis lazuli. Decât 4 Aici va bucăți. fi casa, încă o casă. Nu. Hai, trece. Stai! Hai, stai! Hop. Du-te acolo jos. Ia și prăjește. Ce? De furnirând Da. și la Ai cărbuni? cărbuni? Da. Da, am 5. Ai crafting table? Nu. Ai lemn? Da, 44. Dă-l încoace. Pe tot 44. Pe tot 44. Că mie îmi trebuie decât unul. Fac și fac. Poți să-l iei înapoi. Și dă-mi irantul. Să ți-l păstresc. Hai, dă-l încoace. Că am furnal aici. Ai pus pe tot? Acum poți să pleci. Deci stau să sparg la ce cu la lapidazului? Lasă așa? Aici Uh-huh. va fi casa noastră. Greșit. Secretul. Noi avem o casă. Zice aici ai pus că am fi. Chichi. Hai, stai cu minte. Poate mai dai o dată. Unde e lemnul? Și e la tine în inventar. Stai. Poți să pleci de n-am zis. Sus? Sus. Și sper că v-a plăcut că am găsit tiră și lapidazul. Hai că nu știi. Încă nu ești regizor. Așa. Tu știi cât de repede urc? Zici că am șpirit. Îmi dau seama. Bă, am mai găsit o gaură. Cine a făcut? Hai că eu o să sap pe lateral. Poate găsesc Poate găsești Iran. diamond? Irant. Diamond sau Iran? Irantul e mai bun decât diamondul. Păi Ne diamond. trebuie armă. Păi diamondul găsești câte 2-3.
Când era, tu găsești câte 8. Eu s-a pun lateral acum. De ce ai găsit decât atât? Decât 5. Hai să culegem sugar-ul să-l... Culege-l. O, restă. Îl culeg? Hai să luăm niște restă, că nu mai avem deloc. Păi... VTF, ce bug. Domnul Bug. Te-ai pierdut! Domnul Bug. Bug, mă. Poți să spargi cerul? Ia, uite-te în sus. Vezi, mă, era un bug de la Redstone, că era prea mult Redstone acolo. Da, era un bug. Un bug. Da. Hai să scot sugar-ul. Îl plantez eu. Pentru cine nu știe, Îl culeg să-l... Îl culeg? culege-l și după aia îl plantezi. Pentru cine nu știe, muzica Până când moartea ne va despărți, ascultați-o. E super. Și de l-ai cules? Nu mai am. Cum era? Ians. Oh my god, ce m-a speriat de Gravel. Te-ai speriat un gravel. Gravelul vieții. Băi, Oh my god. băi moarte. Băi, Denis. Moarte. Hai că nu găsesc nimic. Lasă mă duc înapoi. Sus? Vine acum, da. Vii sus? Da. Gata, n-am cules pe tot. Bravo. Pe tot. Știi cât am? Uite și cărbune. Știi câte avem? Ah. 49. De lemn? 49 de sugar. Ah. Plantez câte unul și restul păstrez pentru mai târziu. Bine. Oh my god, mi s-a spart Bă, nu se narcopul. poate pune. Mi s-a spart narcopul. Fac. Îl mai am decât pe ăla de Irand. Pic. Mamă, dar prea mulți cărbuni. Prea mult. Pic. A, da. O să fac și o serie de Minecraft Story Mode. Dacă ați văzut și la alți youtuberi. Cum ar fi Rafael, Max și altele. O, bugul vieții. Nu îmi spune, m-a scos perfect. Și cam atât și cu episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să lăsați un like. Nu închide. Și Nu închide că încă mai avem de plantat. lasă-mă că nu mă interesează. Sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare. Ne vedem pe